Cu cât gândul și motivul tău sunt mai pure, cu cât scopul tău este mai puțin egoist, cu cât este mai mare rapiditatea cu care se realizează această combinație, cu atât este mai original și mai uimitor gândul tău. Așa după cum din combinația unor elemente chimice iau naștere substanțe noi, tot așa din combinația substanței gândurilor, așa cum curg ele și se amestecă de la o minte la alta, iau naștere sau se formează gânduri noi. Caracterul și calitatea gândirii tale este nuanțată și modificată în măsură mai mare sau mai mică de toate persoanele cu care vii în contact, căci gândurile lor se amestecă cu ale tale și formează combinații noi. Într-o anumită măsură, devii altă persoană după ce ai stat de vorbă ieri timp de o oră cu A, decât dacă ai fi avut un schimb de opinii cu B. Ai preluat asupra ta o nuanță a gândirii lui a calității gândirii lui. Dacă stai mult timp printre cei de jos, degradați, gândul care se naște în tine din amestecul cu gândurile lor va fi, în pofida celor mai puternice aspirații și strădanii ale tale, tras în jos de grosolănia lor. Așadar, legăturile rele strică bunele maniere. Dacă cei cu care vii în contact sunt persoane rafinate, pure, nobile, cu aspirații înalte, gândul născut din asemenea combinații de elemente va fi și el nobil, înălțător, pur și puternic. Asocierea cu ceea ce este josnic și impur micșorează puterea gândului tău. Ceea ce slăbește mintea, slăbește și trupul și puterea gândului tău de a obține rezultate în afara trupului tău, în orice fel de acțiuni. Dacă se ajunge la o asociere constantă și un amestec de gânduri ale unei minți largi și generoase, cu o minte josnică, dezonorantă și rea, forța spiritului superior s-ar putea să fie epuizată de încercarea de a o respinge pe cea inferioară. Mii de caractere bune sunt astăzi bolnave fizic, pentru că spiritele lor sunt saturate cu gândul mai josnic, grosolan și îngust al altora despre ei. Gândurile și ideile noi aduc puteri noi în trup, dar și în minte. Din acest motiv un intelect real și activ trăiește mult. Este adevărat că există un fel de viață și un intelect fosilizat care poate să existe mulți ani, dar nu se bucură de mai nimic și realizează foarte puțin. Printr-o cunoaștere mai profundă a legilor gândirii, această uriașă forță silențioasă a naturii, spiritul va putea în viitor să-și folosească trupul pe deplin, fiind în posesia puterilor sale mentale și fizice atât cât dorește. Trupurile oamenilor decad și își pierd vigoarea pentru că oamenii au în continuare acela set de gânduri. Gândul este hrana spiritului tău, tot așa după cum pâinea este hrana trupului tău. Gândurile vechi sunt o substanță veche, stătută. Nu hrănesc bine organismul. Dacă spiritul suferă de foame, și trupul va suferi. Va deveni fie o fosilă semi-animată sau, dacă spiritul este suficient de puternic ca să-și impună cerințele generate de durerea provocată de foame, va fi mereu neliniștit, agitat, stingherit și va suferi de o anumită boală trupească. Sunt mii de oameni care suferă din aceste cauze astăzi. Ei își chinuiesc spiritul. Aceasta înseamnă că educația lor, sau mai bine zis, acea porțiune din spirit pregătită aproape împotriva voinței lor pentru a se conforma opiniei și modului de viață care îi se impune,
se împotrivește intuiției sau pledoariei spiritelor rafinate pe care adesea le condamnă drept capricii și mofturi. Un gând nou este o viață nouă, o reînnoire a vieții. O idee nouă, un plan sau un scop nou ne umplu de speranță și de vigoare. Unul dintre secretele vieții și fericirii eterne este să tinzi mereu către ceva nou, să dai uitării lucrurile care rămân în urmă și să te îndrepți mereu înainte, spre cele ce sunt în fața ta. Eternitatea și spațiul fără sfârșit sunt inepuizabile în materie de nou. Senilitatea se instalează din cauza că privești înapoi și trăiești mai mult în trecut. Nu ai nimic de a face cu persoana care ai fost acum un an, decât profitul oferit de experiența acelei persoane. Acea persoană este moartă. Eul tău de astăzi este un alt individ, cu totul nou. Eul tău de anul viitor va fi altul, un individ nou. Eu mor în fiecare zi. Prin aceasta se dorește să se spună că un anumit gând de ieri este mort astăzi și aruncat la gunoi ca o haină veche. În locul lui vine cel nou. Când spiritele noastre cresc sănătoase, terminăm definitiv cu o parte din noi înșine, la sfârșitul fiecărei zile. Această parte este moartă. Este un gând mort pentru noi. Nu ne mai este de niciun folos. Este rezidu, ca alte reziduuri umane zilnice, așa cum se descoamează, de exemplu, pielea zilnic. Când ai gânduri noi, intri în fiecare zi într-o lume nouă. În ceea ce privește fericirea, nu contează așa de mult unde ne aflăm, dacă putem să introducem în noi în fiecare zi acest influx de gândire nouă. Ne putem câștiga astfel fericirea, chiar și într-o închisoare, în timp ce oamenii care sunt închiși față de ideile noi sunt nefericiți în cele mai splendide palate. Suntem așadar pe drumul spre o independență aproape totală față de lumea fizică. Independența înseamnă putere. În măsura în care suntem dependenți de o anumită persoană, de mâncare, de droguri, de un stimulent sau de starea lucrurilor din jurul nostru, suntem în același timp sclavi ai acestora. Influxul perpetu de idei noi oferă o cale de evadare din donjonul sărăciei materiale și spirituale. Poți fi bogat în bunuri ale acestei lumi, dar foarte sărac, dacă nu ești capabil să te bucuri de ele. Nu poți rămâne mult timp sărac în sensul lumesc, dacă ești bogat spiritual. Dar bogăția spirituală nu cere mai mult decât poate folosi în fiecare oră a fiecarei zile. Ea nu se poate depozita în subsolurile băncilor. Influxul zilnic de gândire nouă aduce puteri noi. Cel care primește zilnic un gând nou, primește totodată și o forță nouă, care îi propulsează acțiunile spre reușită. Forța tăcută a minții tale își menține presiunea constantă asupra altor minți, care cooperează conștient sau inconștient cu tine. În zonele superioare ale minții se află cei care sunt întotdeauna veseli, bucuroși, încrezători în reușitele și fericirea viitoare.
au ajuns să se ridice la nivelul legii și au dovedit-o. La ei gândirea este contopită cu victoria. Ei știu că, menținându-și mintea într-o anumită stare, controlându-și cum se cuvine gândurile, primesc un influx constant de fericire și putere. Pentru că puterea și fericirea trebuie să meargă împreună. La fel și păcatul, durerea și slăbiciunea. Ei știu de asemenea că fiecare plan al lor trebuie să fie un succes. De aici rezultă că, pentru ei, viața trebuie să fie o succesiune neîntreruptă de victorii. Credința și convingerea lor în această privință este la fel de fermă cum este la noi aceea că focul va arde, iar apa va stinge focul. Dacă dorim în mod constant și perseverent acest lucru, putem să ne conectăm la lumea minților superioare și să ne extragem de acolo o viață nouă și un element dătător de forță. Ne croim drum spre asemenea legături valoroase, prin strădania de a îndepărta de la noi orice fel de invidie, supărare, dorință de ceartă sau alte gânduri impure. Orice gând care ne pricinuiește un rău este un gând impur. Obiceiurile de o viață întreagă pot face ca la început acest lucru să pară o sarcină dificilă. Dar eforturile și strădaniile constante vor îndepărta un astfel de gând vătămător cu mai multă ușurință. Orice gând impur este ca un gunoi în ființa noastră, care ne împiedică să ne apropiem de o ordine superioară a minții. Un astfel de gând este pentru spirit la fel de real cum este o piatră pentru noi. În felul acesta, în gând, putem fi acoperiți literalmente cu gunoi sau cu flori. Un mare poet, artist, scriitor, general sau lucrător în oricare alt compartiment al vieții, poate să-și datoreze în mare parte măreția faptului că a fost un fel de medium pentru diverse inteligențe nevăzute care au acționat asupra lui. S-ar putea să fi fost mai mult elementul lor de transmisie și nu cel care le-a dat naștere. Un om poate fi mărunt, rău, meschin, vanitos și victima unor patimi necontrolate și cu toate acestea să dea uneori o expresie elegantă celor mai exaltate sentimente. O mică parte din intelectul omului a reacționat la aceste sentimente, dar defectele lui, patimile lui, viciile sunt precumpănitoare. Atunci când este într-o dispoziție sufletească plăcută, ajunge la înălțimea sublimului. De regulă însă este un om relativ mărunt. Au existat poeți care, la momente diferite, au exprimat sentimente aproape contradictorii. Exprimă la un moment dat puritate, în altă clipă invers. Viețile lor au fost pline de certuri, neînțelegeri și meschinărie. Astfel de firi sunt folosite în momentele favorabile de către o inteligență de tip superior, nevăzută, pentru a-și exprima propriile gânduri. Pentru un intelect care debordează de bogăție în gândire, de viziuni mărețe și de frumusețea vieții, este de-a dreptul o necesitate să dea expresie acestor gânduri. Această necesitate este o lege a naturii. Aceste minți sunt ca niște izvoare care trebuie neapărat să țâșnească. Nu este vorba de o datorie,
în sensul curent al cuvântului. Este o necesitate. Dacă ești bogat în gânduri, trebuie să eliberezi aceste gânduri ori de câte ori ai o ocazie favorabilă. Ești ca un copac supraîncărcat cu fructe coapte. Când fructul s-a copt, trebuie să cadă. Când gândul este copt, trebuie să zboare. Dacă nu e nimeni lângă tine care să-l audă, trebuie să te duci acolo unde poate fi auzit. Trebuie să mergi acolo, din necesitatea de autoconservare. Nu e sănătos să ții numai pentru tine un dar, un talent, un adevăr, o capacitate de a face ceva bine. Când bogăția de gânduri a spiritelor crește, acestea se simt tot mai apăsate de greutatea bogăției și caută să o răspândească în toate direcțiile. Pot să găsească o alcătuire receptivă în stratul pământesc al vieții. Pot să se ducă câte unul la această alcătuire și să-i împărtășească gândul. Sau printr-o anumită conlucrare, mai multe asemenea minți unite prin scop și motiv, pot să meargă împreună la un individ, pot să-l înconjoare pentru un timp, cu propria lor atmosferă de gândire. O asemenea atmosferă va acționa asupra individului ca un stimulent. Îl ridică în gândire cu mult deasupra nivelului său obișnuit. Individul va vedea pentru o clipă lucrurile în lumina unei vieți mai înalte și mai pure decât tot ce a trăit el până atunci. În această stare mentală, asupra minții lui se exercită influența unei ordini exaltate, de nivel superior. Cu alte cuvinte, această conlucrare a minților superioare le dă posibilitatea să-și adauge o anumită substanță la gândirea lor și să o mențină un timp. Individul o absoarbe și îi simte puterea influenței. De fapt, se simte inspirat de ea. Cu alte cuvinte, o insuflă. Este emoționat, aproape intoxicat de ea, pentru că gândul rafinat și puternic este un stimulent a cărui influență asupra individului este direct proporțională cu rafinamentul alcătuirii lui individuale, al impresionabilității lui sau al capacității lui de a recepționa un asemenea gând. Această stimulare este, de fapt, ceea ce numim influența magnetică. Aici se află secretul atracției pe care o persoană o simte față de alta. Persoana atrasă este cea stimulată, în timp ce se află lângă cealaltă de gândul absorbit de la cel care atrage. În starea de suflet descrisă mai sus, un poet poate să dea expresie gândului scos la iveală astfel, după cum dorește, în ritmul și în măsura care îi convin. Poezia respectivă poate să-i fie realmente dictată. Tot în asemenea stări sufletești ca cea de mai sus, sunt scrise romanele sau iau naștere invențiile. Artiștii lucrează sub influența unei asemenea inspirații. Generalii au fost și ei ajutați și sprijiniți în mod similar în acțiunile lor militare. În lumea afacerilor și a finanțelor acționează aceeași lege. Operează la toate nivelurile de scopuri și motive, indiferent că sunt înalte sau josnice. Nu există niciun mare efort de gândire, nici o invenție măreață, care să fie și dintr-o singură minte, fără niciun ajutor din exterior. Noi suntem cu toții părți ale aceluiași întreg. Suntem cu toții părți ale aceluiași organism. Nu putem face nimic fără conlucrare și omul care crede altfel o face din simplism și ignoranță.
Poetul care a scris sub influența forței inspiratoare a altcuiva poate să plece din lume cu un nume mare. Dar s-ar putea să nu fi meritat toată reputația pe care a câștigat-o. Scrierile lui sunt în mare măsură rezultatul gândului concentrat asupra lui, de asocierea conlucrării inteligențelor nevăzute. Acestea și-au descărcat gândurile asupra lui, în parte pentru a se ușura pe ele însele. Ușurate în felul acesta, au fost capabile după aceea să urce mai sus, să absorbă alte idei și mai rafinate. Cu cât oferi mai repede celorlalți gândurile și ideile tale prezente, cu atât primești mai repede altele noi. Dacă le ții în tine, îți pui ție însuți piedici în absorbirea unor gânduri noi. Dacă ești medium pentru vreuna din forțele universului, care poate trece prin tine pentru a fi transmisă celorlalți, trebuie să ai grijă să nu existe nicio piedică în calea noului gând care trece prin tine. În momentul în care reții un adevăr, un plan, o schemă sau o invenție, zicând că îți aparține în exclusivitate, blochezi calitatea de mediu a ființei tale. Vei sărăci în toate privințele dacă reții un astfel de gând în tine. Dacă dai cu generozitate, bogăția ta va crește și din bogăția ta debordantă vei putea să reții ușor tot ceea ce îți trebuie pentru a-ți asigura ajutorul material. Afirmația "dă cu ușurință ceea ce ai câștigat cu ușurință" se bazează pe un fapt științific din regatul nevăzut al gândului. Pe pământ există în momentul de față spiritele întrupate, care într-o existență anterioară și foarte recentă au avut o mare reputație într-un anumit domeniu de efort. Există astăzi poeți care nu se bucură decât de o mică parte din faima lor din existența anterioară. Unul din motivele acestei situații este că o mare parte din sursa lor de inspirație a murit. Adică acel grup de spirite care în existența anterioară au venit la el din necesitatea de a-și descărca prinosul de gânduri, nu mai simte această nevoie în ceea ce privește calitatea de medium a celui în cauză. Aceste inteligențe simt nevoia să se descarce, dar o fac în altă parte. Însă gândul pe care îl absorb acum poate fi prea rafinat pentru a fi primit de cineva de pe pământ. La unii oameni, ideea este organică. Aceștia sunt atât de creatori, cât și absorbanți de gânduri. Aceștia sunt cei care încearcă să se ridice la înălțimea idealurilor lor în diverse moduri de viață și de ocupații. Când cineva simte nevoia de a face acest lucru, adună la el tot ce e mai bun în univers și tot ce poate să-și însușească. Absorbe spirit din toate părțile. Eliberează apoi același spirit din nou, colorat cu individualitatea lui sau a ei. Fiecare individ de felul acesta este ca un reflector cu oglindă într-o nuanță deosebită. Lumina din interior care strălucește prin această nuanță răspândește raze de aceeași culoare în toate părțile. Lumina reprezintă spiritul. Globul sau reflectorul reprezintă individul prin care strălucește lumina. Uleiul din lămpile noastre poate proveni din aceeași sursă. Dar luminile din lămpi pot fi la fel de diferit colorate cum sunt globurile cu pete în diferite culori. Tot așa, într-o serie de persoane individualizate, deși fiecare este hrănită de același spirit, fiecare reflectă totuși o lumină particulară care îi este proprie.
Putem fi creativi și originali chiar dacă absorbim alte spirite și facem ca expresia lor să fie originală. Privești și admiri un actor sau un artist plastic, apoi absorbi o parte din gândurile lui. Dar nu vei fi o simplă copie a metodei lui. Gândul se combină cu al tău. Se produce un adevărat proces chimic între elementele nevăzute. Se obține o îmbinare între gândul tău și gândul lui, care are drept rezultat o formație nouă, un element nou, ideea ta originală. Cu cât gândul și motivul tău sunt mai pure, cu cât scopul tău este mai puțin egoist, cu cât este mai mare rapiditatea cu care se realizează această combinație, cu atât este mai original și mai uimitor gândul tău. În felul acesta se naște gândul din mintea ta. Dreptatea și lipsa de egoism sunt elemente și factori științifici în această naștere. Spiritul egoist se mulțumește să fie un simplu împrumutător, dar nu va avea întotdeauna la îndemână oameni de la care să împrumute. Și trebuie să vină și o vreme, în această viață sau în alta, când un astfel de spirit nu va mai dispune decât de propriile resurse. Și atunci va descoperi că este sărac. Va fi schilodit din cauza obiceiului de a împrumuta. Va constata că acest obicei împiedică asimilarea chimică și nașterea elementului nou, sau cu alte cuvinte, original, sau a ideii cu o nuanță individuală. Pur și simplu ai luat lucrul altuia și l-ai făcut să treacă drept al tău. Nu ai fost producător. Ai fost numai receptorul produselor al cuiva. Nu are mare importanță dacă ideea pe care o folosești în felul acesta, ca și când ar fi a ta, o absorbi de la minți ale căror trupuri sunt vizibile sau invizibile. Rămâi oricum un împrumutător. Dăunezi astfel propriei puteri de a-ți impune nuanța personală de individualitate. Dacă spiritele care găsesc o alcătuire receptivă își aruncă gândurile în mod continuu asupra ei, în dorința lor de a se exprima, de a face din ea purtătorul lor de cuvânt, dacă vorbesc sau scriu în permanență, printr-o astfel de persoană, ar putea să facă o mare nedreptate sau să aducă o vătămare gravă. Indiferent cât de înălțător și de folositor ar fi gândul lor, turnarea necontenită a ideilor printr-o singură minte poate conduce la dorința sau obiceiul de a nu face nimic altceva. Aceasta va face ca respectiva persoană să crească numai într-o anumită parte. O minte echilibrată, armonioasă și organizată, adaptată la calitățile necesare pentru a deveni tot mai originală, trebuie să participe la toate tipurile de viață. Trebuie să te amesteci și să-ți exprimi simpatia pentru tot felul de oameni, de profesii, de ocupații, să-ți însușești concepții caracterizate prin cea mai mare originalitate. Și atunci nu vei fi o adunătură de petice luate de la toți cei cu care ai venit în contact, ci un mozaic unde fiecare idee luată de la alții este încrustată în propria ta individualitate.